place la bosches, nebunule. Mamă! Bă, ce s-a întâmplat? Că doar v-am auzeam, dar nu am văzut că îi spuneam la prieteni să se aboneze. Cine a primit drop? Tu, boss. Ai primit drop AVP drangule. Gamma 2 sau Chroma 2? Gamma. Ah, Croma, băi! Croma, boss! De Bairam! Stay frosty. bă, cred că vreo 5 prieteni o să se aboneze imediat. Bine, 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 100, mă. Păi am spus doar acum cât timp am avut. Hai să aboneze! Bagă-mă AVP Lego după. Bă... Dar vă place la bosches nebunilor? Nu cred! Nu. Hai, tata, vezi că sunt înăuntru. Ia uite. Ia, bravo. M-a sunat asta. Let's go, everyone. 81, vă duc în glow. Bă, dar mor mereu! Fă cu mâinile, mă. Ce fac cu mâinile, mă? Gata, s-a terminat runda. Hai că cam... Că nici n-au fost 2 versus 1. De ce? La fir. Deci căști cu figuri. Hai, Jack-ul scos. Nu mă, ai probleme cu Jack-ul ăla, gen cum ar veni... Păi da, gen în funcție de cum ții firul ăla, știi? S-a abonat careva? Bere s-a Le-am abonat văzut, cineva? ți-am văzut căștile pe YouTube. Le aveai prise pe boxa aia. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Ți-am spui, frate. Zeus. M-am abonat la ambele, că ai 2 canale. Văliu! E groasă, nu? Serios? Pus ăsta în fața mea. Mai bătut. Joacă Dani, rupe banii. LOL. Hai să dăm la Te-ai mă rus, Dani. Move out. Da. Nicio problemă.
Mai am un Deagle ăla e în bază. Unul mic. Mamă, și ce răzdau nu scop. Alo? Mi-a spus mie unul că s-au abonat, dar nu știu ce alții. Asta bă cu abonații. Bravo. Mai avea 16. Bă, dacă bagă tot în fața mea. Haide, mă. Am scoate cap. Să dau la... Bine, acum băgați unul pe unul. Ce zici, mă? Nu cred, bă! LOL, Kid!